Bună tuturor! Astăzi vom trece să cultivăm această plantă cu rădăcinile în apă. Deci vom trece de la cultivarea clasică cu rădăcinile în substrat la cultivarea în hidrocultură. Anturium este una dintre plantele cele mai potrivite pentru a trece cu rădăcinile în apă, pentru a trece la cultivarea în hidrocultură. Pentru aceasta avem nevoie de o plantă perfect sănătoasă, frunzele trebuie să fie carnoase, trebuie să fie orientate în sus, deci nu trebuie să fie deloc aplecate. Asta înseamnă că este o plantă sănătoasă. Deci dacă frunzele sunt curate, nu sunt urme de insecte sau alte boli fungice, putem să trecem la cultivarea în hidrocultură. În primul rând trebuie să eliberăm substratul de printre rădăcini. Vom extrage ușor ghiveciul. Rădăcinile trebuie și ele să fie sănătoase, deci trebuie să fie robuste pentru cultivarea în hidrocultură. Vom trece la eliberarea substratului. Încercăm să ținem cât mai multe rădăcini pentru a le putea trece în apă, deci încercăm să nu rupem foarte multe rădăcini. Aici, la acest procedeu, este ceva foarte important la care trebuie să fiți atenți, pentru că aici, în interior, unde au fost plantele când erau foarte tinere, aici în interior este un săculeț de un fel de tesut. Este o pânză care trebuie neapărat eliberată. Cu siguranță la toate plantele de anturium veți găsi acolo în interior acel săculeț. Acel săculeț este chiar aici, se vede această pânză albă, deci neapărat acest săculeț cu grijă trebuie înlăturat. Trebuie să vă luați timp pentru a face acest procedeu, pentru că acest săculeț, dacă nu este îndepărtat, pot să creeze probleme. Va rămâne substrat în acea parte, deci chiar aici unde este săculețul, acel substrat poate să putrezească și pot să ne creeze probleme pentru la cultivarea în hidrocultură. Acum se vede mult mai bine acest material, deci vedeți, în interiorul acestui material este încă substrat. Deci neapărat acesta trebuie curățat, trebuie să înlăturăm efectiv tot substratul. Cu o farfecă dezinfectată în prealabil, tăiem aceste flori uscate, flori sau frunze uscate care sunt rămase pe plantă. Deci încercăm să facem o curățenie generală. Vedeți, ca și această floare care este puțin ofilită, prefer să fac acest procedeu înainte de a trece în hidrocultură. Pur și simplu cu farfeca, cum am spus, farfeca neapărat trebuie să fie dezinfectată, să nu trecem boli de la o plantă la alta. Cum putem să dezinfectăm o farfecă? Foarte bine, ori cu clor, cu alcool. Odată ce rădăcinile sunt eliberate de tot acel substrat, le vom spăla. Într-un bol punem apă lipsită de clor, deci dacă folosim apa de la robinet, o lăsăm să stea 24-48 de ore. Lăsăm rădăcinile la almuiat pentru aproximativ jumătate de oră. Odată ce s-au muiat rădăcinile, odată ce acel substrat a început să se desprindă, după ce am lăsat jumătate de oră la înmuiat aceste rădăcini, vedeți că foarte ușor se curăță rădăcinile, deci ne ajută foarte mult să avem puțin timp și răbdare pentru acest procedeu. Vă puteți ajuta, ca și în cazul meu, cu o pensulă sau, dacă nu, direct cu mâinile, putem face această operație foarte, foarte bine. Curățate și limpezite rădăcinile, încep să prindă această culoare. Vasul de sticlă în care vom cultiva plantele noastre de anturium în hidrocultură nu au foarte mari cerințe, dar este totuși important ca partea superioară să nu fie foarte largă. Pur și simplu așezăm planta cu rădăcinile în bolul pe care ni l-am pregătit, să completăm cu apă. Aici este un aspect foarte important pe care trebuie să-l ținem cont. Apa trebuie să ajungă la un anumit nivel, deci nu trebuie să depășească nivelul unde sunt rădăcinile. Imediat ce se va umple acest bol până la nivelul la care știu că trebuie să rămân, am să mă opresc și am să vă arăt. Deci dacă observați aici, dacă am aburit puțin sticla pentru că sunt în garaj, este puțin cam răcoare aici. Deci apa nu trebuie să depășească nivelul rădăcinilor. De unde pornesc rădăcinile, acolo trebuie să se oprească nivelul apei. Deci apa trebuie să fie efectiv
doar la rădăcini, nu și la partea exterioară, la partea superioară a plantei. Nivelul apei, rădăcini, tulpină. Plantele cultivate în hidrocultură au nevoie și de fertilizant, deci trebuie să fie hrănite, altfel nu se vor dezvolta și nu vor înflori. Trebuie să ținem cont că fertilizarea trebuie să fie foarte, foarte lejeră. Luăm aproximativ un vârf de cuțit din fertilizantul normal pe care îl folosim la plantele de apartament, plante verzi înflorite de apartament, diluăm acel fertilizant în aproximativ jumătate de litru, iar atunci când trebuie să completăm cu acest fertilizant. Bineînțeles că în interiorul bolului putem să folosim fel și fel de materiale ornamentale. Depinde de imaginația noastră cum vrem să ne ornăm aceste boluri. Acesta a fost clipul de astăzi. Nu mai rămâne decât să vă spun la revedere și să ne vedem în următorul. Pe curând!